că iese! Dă-i, bă! Mai cu forță! Hai că îi se vede capul! Bă, a dat până la gaură, bă! Dă-i, bă! A dat până la gaură ăsta! Nu mai bate, gata? Hai, vandame! Să nu scadă geamul în cap! Vai să pe tarte mai mari să pun la persoană. Mări! Stai așa, bă! Dă-i, bă! Nu mai da, bă! Mari, ăsta, Florin! Dă-i în stânga! S-a Să nu dus mai până da, la bă, Adi. să dăm de sus, bă, că cade ăla de sus în cap. Nu-i cade în cap. Ba da! Acum de cine? Bine, înapoi, repede. Ia ce? Dane, te până sunt. Și s-a oprit calculator. Hai, mă, dă-i! Dă-i cu forță, cade tot. Dă-i, mă! Dar lasă-l așa gaura aia, mă, intru pe acolo. Băi, mai bine, du-te, ține-te amândoi de ăla și împinge-te amândoi în el. Bă, hai mă să faci aici. Dă-i, bă, jos! Bă, nu văd să dă sus, bă, cade ăla. Porosigur, dacă dai jos, cade și un pompon cu ăla, bă. Dă-i, bă, sus atunci. Numai, bă, treci. Dă-i, mă! Trage, mă! Trage dinăuntru, bă! Da, bă, cade cu totul, bă. Da, demolatorul! Acum arată cu nu ăla mic. Doamne, mă! Băi, unde nimic, mă, mâncați? Bă, stai liniștit, bă, ia Doamne și domnilor, asistați în direct la spargerea anului. Bă, ce dai, mă, la ăla? Bă, ăla te închizi și nu-ți faci nimic. Dă-l, mă, încolo. Dă-l, mă, încolo, ăla are 100 de kg, dă-l, mă, încolo. Bă, dracu, geam, dă-l mai sus, dă-l, geamul. Spargi geamul, bă? Ide-te-le!